Haideți cu mine astăzi la magazinul Blue Fish din cartierul Mihai Bravo ca să facem cumpărăturile săptămânale de pește. Este un magazin deschis de aproximativ un an și de aici îmi cumpăr de obicei peștele. Au foarte multe produse, pește congelat, proaspăt, afumat, conserve și multe alte specialități de pește și de fructe de mare. La început vă arăt câteva imagini în magazin, să vedeți cam cât de mare este și ce fel de produse puteți găsi. De asemenea și câteva prețuri, iar la final o să vă arăt tot ce am cumpărat și cât a costat coșul săptămânal de pește și fructe de mare. Cum vedeți, există foarte multe sortimente de pește congelat. Aici sunt și foarte multe tipuri de creveți. De data aceasta nu voi cumpăra creveți, însă voi lua ton congelat pe care îl iau periodic. L-am mai încercat și este foarte bun. Aici se văd și câteva tipuri de somon sălbatic. Și au de asemenea și pește congelat la kilogram. Ei au de obicei și pește proaspăt. Când am ajuns eu astăzi nu era disponibil, însă m-am orientat către pastrama aceasta de pește afumată. Au de asemenea creveți marinați, alge de mare și caracatiță, care este prefiartă și se gătește foarte rapid. De asemenea, găsiți aici și sare cu diverse condimente și deserturile mele preferate numite mochi. Sunt deserturi asiatice, eu le-am descoperit în Japonia și îmi plac foarte, foarte mult. Se lasă la decongelat câteva minute și sunt umplute cu creme din diverse fructe. Aici sunt și câteva tipuri de pește marinat la conservă. Iată tonul pe care l-am luat. Cum vedeți, în pungă sunt mai multe porții, sunt suficiente pentru aproximativ 2 sau 3 mese. Am luat această caracatiță spre fiartă, cum spuneam, care se gătește în 10 minute la air fryer sau la tigaie. Este foarte, foarte fragedă și într-adevăr s-a gătit imediat. Această pastramă din somon, ton și pește spadă, care a fost extraordinar de bună la gust. Somon sălbatic, file. O să vă arăt la fiecare și eticheta de pe spate ca să vedeți și zona de captură. Am luat și file și medalion. Mi s-a părut un preț foarte, foarte bun. În jur de 20 de ron pentru fiecare bucată. Aceste mochi de care vă spuneam. Și o sare de mare cu lămâie și turmeric, care este foarte bună pentru pește. Toate aceste produse, cum vedeți, m-au costat în total 365 de ron. Cum vi se pare? Voi de unde vă cumpărați de obicei peștele? Îmi puteți răspunde în comentarii.